Salut, bă, fraților, și bine v-am găsit la Car Simulator 2. Nu știu, pentru cine a jucat îl felicit, pentru că mie îmi place foarte tare jocul ăsta și îl recomand. Deci poți să-ți faci orice fără bani, decât ție de bani, uite, vedeți? Ok, bă, fraților, să începem. Bă, eu, pentru cine nu știe, chiar am mai jucat jocul acesta și îmi place foarte tare. Știu, ok, deci ok, știu și eu. Hai să închid ușa. Deci, stați un pic. Stai, deci stai un pic. Bă, de unde pun? De unde pun aia stop? A, nu, bă, deci uite, continuă. Ok, bă, what? Deci ok, deci stai, la ce dădui star, bă? Ok, deci bă, stai. Ce bă, ăsta? Bun. Bă, ăsta cine e, bă? Deci, ok. Deci, ok, am o muzică foarte nasoală. Da, bă, știu și eu, lasă-mă, că m-am jucat jocul ăsta, nu sunt asta. Deci, ok. Deci, ce, până la urmă pot să... Ia, bă, ăsta, bagă-mă la acolo. Ok. Acum, pot să văd? Bă, ok. Nu, deci se umple, nu? Da. Bă, până la urmă. Bă, stai. Nu știu de ce am zis. Deci, serios. Avem și ceva în portbagaj? Nimic! Atunci... Asta, bă, stai de mine, stai. Credeam că pot să-mi scriu numele acolo. Player, în loc să-mi scriu player. Nu am uitat pe aici player și că chiar zici că nu e în viața reală. Deci, tutorial. Deci scrie aici tutorial. Deci ok, deci avem o hartă acolo, dar stai un pic. Eu nu știu cum merg față de puzzle-ul ăsta ca să... Bam, deci mă dau jos. Deci, jos! În mijlocul drumului mă dau jos. Deci azi... Bă, hai să merg cu toate ușile deschise. Vreau să merg cu toate... Eu nu chiar cu toate. Am spus să merg cu
cu ușile deschise. La volan. Hai! Mamă, unde naiba mă duc, bă? Gata, mi-am închis ușile. Da, ce naiba mă e, bă? Ok, hai în apă. Bă, stai naiba un pic. Bă, deci... Bă, hai... Restart. Bă, deci nu vreau să dau restart. Felicitate! Asta e tot ce-mi doream. Da. Perfect. Deci ok, bă, fraților. Deci vreau... Stai, bă, eu cu... Bă, n-ai bă un pic așa. Mă dau jos, să mă dau jos. Să-mi cumpără acum mașină. Și cum mă duc acolo jos? Adică serios, bă, cum mă duc acolo? De unde mi iau eu o altă mașină? Deci de unde, bă? Nu mulțumesc. Deci nu mulțumesc. Ok, bă, frate, deci stai un pic. Deci... ce-mi place că merg așa repede. Frelos! Bă, băi! De unde n-ai să schimb și o mașină? Mă uit pe hartă. Deci n-am de unde să-mi schimb mașina, ok. Taxi. Păi și eu pe unde sunt ca să... pe unde sunt eu? Pe unde e taxiul ăla? Deci ok, bă, care l-a condus. Deci ok, deci mergem în față. Deci aici. Start. Deci vreau 4.000 de lei îmi dă, dar nu știu pentru ce. Deci ok. Deci am înțeles. Deci trebuie să bag iar benzină? Hai pe serios, tu nu vezi, am plină benzina. Mai dau acum încă 1000 de lei. Bă, deci serios, acum la benzinărie mi-arată tot ce trebuie să fac, adică... Ai de fuck. Deci... Mai întâi deschid asta, după iau asta. Bă, cum n-ai o iau să o duc la mașină. Așa, deci... Ok. Gata, bă. S-a încărcat mașina mea. Bum, șacalaca. Tutorial, bă. Serios, ce n-ai mai cu tot? Deci, deci acum mă duc să-mi schimb mașina. Bă, cine? Nu, mai bine. Uite, bă, frate. Da, nu mai știu pe unde e drumul. Mă duc bine, nu? Deci am ajuns. Ok, bă, frate. Wow, să vezi ce mașină îmi iau rabla asta. Ce, bă? Haide, sus. Hai, bă, deci de ce nu? Cât costă, bă? Stai așa că m-ai nebunit. Stai cât costă, bă, așa asta? Bă, n-ai ce mașină-mi iau. Asta cât costă? Bă,
Bă, deci lasă-mă bă la volan. Serios, cât costă, bă? Aoleu. La ce mașină mi-a să mă duc? Deci ok. Stai până... Da-te! Ai, bă, ce naiba? Mă trimite în 100.000 de locuri. Da, ia stai tu un pic, bă. Stai, bă! Stai, bă! Mă enervează. Bă, volanul ăsta, băi, nesimțit. Chiar că e, bă. Uite, dacă eu dau stânga, dacă eu dau... Vreau să dau... Hai să o parchez. Gata, am parcat-o. Dar mașina încă merge, săraca. Dar acum se opri. Unde naiba trebuie să mai merg? Unde? Încotro, bă? Aici, sunt aici. Acum unde mă mai duci? În ce parte mă naiba? Acum... Fac! Aici stau, ok? Deci, ok, uite aici. Unde naiba să mă duc? În spate, deci ok, în spate. Ok. În ce parte naiba că mă zăpăcești? What? Deci... Fac mai. Și eu ce trebuie să... Sunt deja pe ea. Deci sunt pe loc. Dă-te naiba. Ce trebuie să fac odată că mă enervez? Deci, ok, bă, fraților, noi plecăm de aici. Deci deja mă enervam. Dă-te, bă! Ok, bă, naiba, că nu mai mă duc nicăieri, fac ce vreau. Ok, bă, fraților, și aici închidem și noi acest episod. Pa!